dragii mei, bine ați venit la un nou vlog. Astăzi sunt cu Maria, cea mai bună prietena mea. Hello! Astăzi vom face slime. V-am promis de mult chestia asta și acum a venit timpul. Pentru aceste ingredientele, mă rog, da, mă încurc mereu, dar haideți să începem. Aveți nevoie de boluri. Bun. Deci, bol, cea cu care să amestecăm, lipici, noi folosim tuburi mici, Așa. da? Fiecare de câte unul și ăsta jumătate, fiecare. Așa. Spumă de ras. Și glicerină boraxată. Dacă vreți să puneți colorantă, asta e treaba voastră, eu nu voi folosi colorant. Eu îl face transparent. Așa, transparent, mă rog. Bun, deci prima dată vom turna lipiciul. Haide. Torni și pe ăsta? Sau... Da. Păi faci și tu și eu. Așa. Două. Prima dată vom turna lipiciul în bol, depinde cât vreți. Eu las urmă cam... atât. Nu vreau mult. Slime. Deci eu... Chiar nu. Nu, că după aia ne se strică. Ok, Mai vreau deci... puțin. Îmi puneți. Aici e lipiciul, este transparent, logic. Nu se vede pentru că e transparent. Voi amestecăm. Vă arăt și imediat. Noi revenim după. Am revenit. Da. O micuță Pauză, nu strică. așa. Avem aici, da, nu se vede că e transparent deocamdată. Ok. După vom pune spumă de ras. Eu folosesc de la Gillette. Deci, depinde, nu e neapărat, puteți spuneți cât vreți. O și dură bine. Bine, dar nu foarte multe că o să mi se strice slime-ul. Atât, poftim? Mersi. Deci, da, să vă arăt. Atât am pus ceva. Atât. Acum amestecăm. Eu am ales ca să-l fac fluffy, pentru că îmi place enorm. Pe care mai adăugăm niște lipici, nu? Da, pentru că eu am foarte puțin și... da. Eu cred că mai trebuie să mai adaug niște lipici. Și eu. Da. Mai ai lipici? Ăsta, atât. Tu ai mai mult decât... Eu nu o să pun foarte mult lipici. Că nu prea îmi plac să fie așa lipicios. Pentru că unele slime-uri sunt lipicioase. De ce s-a făcut așa de întuneric? De la baterie. Aha. Dar să reușim să-l postăm. Da. Acest video e un special, mai special. Da. Pentru că și noi am reușit, în sfârșit. Cred că e destul de picică. A ieșit ca o frișcă, e bine. Dacă iese ca o frișcă. Da. Sper să fie super fluffy. Eu spun că... Mie mai împrumut și mie niște lipici. Ia. Nu știu. Eu cred că am pus prea multă spumă de ras, pentru că... Eu n-am vrut foarte multă spumă de ras. Pentru că, uite, așa trebuie. Eu am pus prea multă spumă de ras. Cam asta Bine. s-a întâmplat. Eu cred că o să mai pun puțină, pentru că totuși vreau să fie mai fluffy slime-ul. Nu foarte multă, puțin e puțin, da? Da, curgești pe partea aia. Da. Spuma asta... E ciudată. Vremea amesteca. Noi suntem cele mai bune prietene, deci... Da. Colorant nu folosim. Pentru că... Ne place să fie alb. Alb. Dar putem pune clay în el, dacă vrem. Da. Ok, cred că mai am în asta puțin, da. Deci, încerc să golesc toate lipiciurile. Eu sunt abonată la prietena mea, deci ar trebui și voi să o faceți. Pentru că... Pe mine mă cheamă Andreea Cristiana, după cum bine știți. Și vă rog să vă abonați, să facem din 5 abonați până la vreo 20 de abonați, cam așa să spun. Și ea postează videoclipuri foarte des și sunt foarte frumoase și chiar v-aș ruga. Și o să facem și challenge-uri, Mhm. să postăm și poze.
Amuzante. O să facem și challenge, încearcă să nu râzi. Dacă pierzi, îți dai o parte. Poate că nu știm sigur. Poate că o să facem challenge-uri cu provocări din astea. Mâncare coaptă sau mâncare necoaptă. Da, că nu știu ce Să alegem. Ca la Battle Club. Betty L. Club, da. Să vă abonați, dacă nu sunteți abonați. Acum punem glicerina, da? Frișcă, după cum iese. Ești ca frișcă. Ia. Parcă ar fi frișcă, nu știu. Să pui glicerină? Nu, de ce? Oh, trebuie să mai adaugi lipici, pentru că e prea mult. Trebuie să fie, uite așa, mă. Să curgă. Aha. Nu am pus mult eu. Da, cred că să mai pun. Miros foarte frumos. Când putem să ne iasă. Îmi place foarte mult să fie fluffy. Atât. Ai văzut, cred că prea mult. Nu contează. Nu e nimic, o să pun spuma aia de ras. Să vă abonați la canalul meu, bineînțeles. Nu e prea mult. Sau e? Nu. Nu e perfect. Punem glicerina? Da, deci glicerină. După aia o Care o punem glicerina. puteți găsi la farmacie. Da. Cu doar 5 lei. Da. Atât am dat noi. Da, pe ea. Deci vom pune în capac, nu? Pune tu, dacă În vrei. capac, eu pun în capac, că pe urmă să nu pun prea mult. Ia. Eu pun câte 3 picături. 2, 3, gata. Mai am eu dacă 1, nu. 2, 1, 2, 3. 3. Gata, și eu tot... E capacul? Da, fritul. Lasă, nu-l închide, poate mai avem nevoie. Lasă aici, să nu barem să nu curgă. Barem. Oh! Parcă deja s-ar forma, nu știu. Da. Dar se formează mai Gen, greu. are o formă din care... Da, uite, se formează la mine. La mine e mai greu, adică... Da, se Da, formează. se formează. Hai să mai adăugăm glicerină. Vom mai pune decât 2 picături. 2, ca pe urmă să nu-l întărim. Eu pun în capac, sper să... E stici. Degetele mele. Hai de curgi. Hai mă curge azi. Pun pe pauză că mă sună mama. Ok, da. Am pus glicerina înainte, n-am amestecat, v-am așteptat pe voi. La mine se formează mai greu. Uite. Sper că fie super fluffy. Vai, dar greu se formează. De ce nu mai mult? Formează destul de greu. Am pus cam multă spumă de rază, nu știu. Cred că trebuia să punem și puțină apă. Eu nu folosesc apă. Da, să mai folosesc în flamă. Nu trebuie să fie nici tare. Nici mai tare. Ia uite la mine. Da, și la mine, ia uite. Sper să se întinde, adică da, să se întinde, dacă se întinde. Hai să mai adăugăm o picătură. Ca să poate să se ia după lingură. Da, ne folosim linguri. Ia uite al meu. Da, eu. Că mai voi mai adăugă pentru că da, se lipește foarte tare. Uite. Nu o să pun multă ca să nu se întărească. Hop, hai, mai curșit. Gata. Destul de puțin punem pentru că da. Să nu cumva să puneți toată glicerina, pentru că noi spunem, adică eu spun asta, că mă gândesc că unii care sunt începători știu, sună ciudat, care nu știu ce e la slime, sună ciudat, dar da. Eu trebuie să amestec. Am luat cu vorba Că se mai lipește la mine. Voi mai amesteca puțin. Se lipește. Se lipește. Se lipește. Se lipește. La mine deja foarte bun, foarte mult. Da, se lipește. Da, se lipește. Voi mai pune puțin. Ia uite la mine. La tine nu cred că mai e nevoie. Aha, se lipește rău. Se lipește? Da. Hai să punem un capac, nu vrei? E folosit tot cu lingurița. Ia. Am spus amândouă, ia. Sună ciudat. Hop. Și aceasta e glicerina noastră de la farmacie. Și Eu cred că ne voi mai adăuga. Da, poate cei da. care sunteți din sat de la noi știți și care ne cunoașteți, dar știu că mulți dintre voi ne cunoașteți și mulți, nu doar pe mine, mulți nu pe mine.